Bun venit tuturor! Bine ați venit, bine ați revenit pe canalul meu de YouTube Margot Tarot. Astăzi să vedem ce mesaje are tarotul. Astăzi, ce mesaje vom primi din partea tarotului în legătură cu un eveniment inedit din punct de vedere astrologic, astăzi 21 ianuarie 2025, și anume alinierea celor 6 planete, da? Care vor apărea în același timp pe cer, într-o linie, să zic așa, de-a lungul unei linii imaginare. Cele 6 planete fiind Venus, Marte, Jupiter, Saturn, Neptun și Uranus. Deci este un eveniment inedit, da? Deci acest eveniment nu-l vedem în fiecare zi normal, da? Iar acest eveniment inedit va marca o perioadă de creștere spirituală, în legătură cu spiritualitatea. Deci va marca o perioadă de creștere spirituală, de transformare, de conștientizare, de se amplifică energia aceasta spirituală și ne oferă o perioadă de purificare, o oportunitate, mai ales o oportunitate de dezvoltare personală. Dar haideți să vedem ce spune și tarotul, ce mesaje vom primi din partea tarotului în general, da, despre acest eveniment inedit din punct de vedere astrologic, adică cum va influența, altfel va mai influența viața noastră, sau ce aduce acest eveniment astrologic de aliniere a acestor 6 planete, și anume Venus, Marte, Jupiter, Saturn, Neptun și Uranus. Ia să vedem. Acest eveniment inedit de aliniere a acestor 6 planete din 21 ianuarie 2025, adică astăzi, ce aduce, cum va influența viața noastră acest eveniment inedit. Nu știu, a sărit efectiv o carte, iată. Împărăteasa va aduce va aduce vindecare, va aduce conștientizare a ceea ce suntem, valoarea noastră, faptul că putem, avem potențial și că trebuie să ne valorificăm acest potențial pe care îl avem. Va aduce o perioadă de creștere, așa cum am mai spus, spirituală, va aduce abundență, succes, o perioadă de fertilitate, poate chiar perioada aceasta cineva va rămâne însărcinată sau va naște în această perioadă, pentru că, vedeți, acest eveniment se poate vedea nu numai astăzi, dar este, să zic așa, apogeul astăzi, pe 21 ianuarie 2025, dar și pentru perioada următoare, chiar și pentru următoarele săptămâni, să spun așa. Deci, împărăteasa va aduce lucruri importante în viața noastră, sănătate, abundență, fericire, succes în ceea ce facem și faptul că vom conștientiza mai mult decât oricând valoarea noastră și vom face ca, cum să spunem, vom înțelege că avem potențial și trebuie să valorificăm acest potențial pe care îl avem. Iată, este posibil ca în această perioadă, mai ales în această zi și următoarea perioadă, să lucrăm la trecutul nostru, la un blocaj emoțional, în a lăsa acest blocaj emoțional în urmă, în a vindeca acel blocaj emoțional legat de trecut, de ceva ce s-a întâmplat în trecutul nostru. Și iată, vom pune în stagnare, foarte bine, asta vreau să știu, vom pune în stagnare acest blocaj emoțional sau ceva ce s-a întâmplat în trecut, aduce o transformare în felul de a vedea lucrurile. Cumva vom încerca să găsim lumina de la capătul tunelului sau soluții în a ieși din această stare și cumva o transformare în felul de conștientizare. Ceea ce am spus la începutul acestei înregistrări, să încercăm să vedem lumea dintr-un alt punct de vedere, să încercăm să facem o transformare în felul de a vedea lumea și în felul de a percepe anumite situații din viața noastră. Iată, vom avea claritate,
vom avea claritate, va fi puterea aceea de a acționa adevărul care vor ieși la iveală sau vom ieși din acea perioadă de umbră în care am fost într-o indecizie, într-o confuzie, nu vedeam lucrurile clar. Iată, această perioadă ne aduce și claritate în viața noastră. Mai departe, ce ne aduce? Poate vom avea acea conștientizare de a fi alături de cei dragi, mai mult alături de familie, de a fi mai grijulie cu cei din jurul nostru, cei dragi îndeosebi. Văd aici și pentru cei care vă focusați și aveți acea dorință de a merge lucrurile bine, de a avea succes în cariera voastră, asta se va și întâmpla. Stabilitate financiară. 3 de săbii. Despre ce ne vorbește și cartea următoare? Te vindești de o trădare. Soarele. 3 de săbii urmat de soarele. Te vindești de o suferință, poate chiar de o boală, de o problemă de sănătate. Pentru cei care chiar ați fost într-o suferință în urma unei trădări sau ați avut probleme cu inima. Soarele ne vorbește este cea mai pozitivă carte din tot tarotul și anume, ne vorbește de vindecare, de regăsirea copilului interior, de cine suntem noi cu adevărat, de bucuria de a trăi, de faptul că trebuie să ne bucurăm de tot ce este frumos în jurul nostru și tot ce este viu în jurul nostru. Și eu asta spun tot timpul, să știți. Poate că și dorința de a merge în locurile natale, de a ne reîntâlni cu persoanele dragi nouă, cu prieteni din copilărie, da? Văd aici o suferință pentru cineva. Cineva a suferit foarte mult în urma unei trădări. Da? Dar se pare că iese din această stare. Iată, soarele. Te regăsești pe tine. Fericire, abundență. Ce mai avem aici? Avem cavalerul acesta de monede. Da? Cred că te îndrepți către lucruri stabile, către lucruri clare, ceva ce ai așteptat de mult să vină către tine, poate legat de o de stabilitate financiară, bănuți care ar trebui să vină, dar vin mai greu, dar apar, să știți, sau o ofertă în plan de profesie, iată, apare, dar ceva ce a încetinit foarte mult, da? Să știți că totul a fost să fie, că a trebuit totul la timpul potrivit, da? A fost să se întâmple acum. Dar ce apare din punct de vedere financiar și profesional în această perioadă, să știți că și rămâne, pentru că este ceva stabil. Hai să vedem mai departe. Aduce stabilitate. Avem aici nou acesta de săbii și următoarea carte o vreau. Da, cred că aici sunteți persoane care v-ați vai, și nu pot să cred. Și continuă această idee. Continuă această idee. Da. Sunteți voi fecioare cumva aici, sunteți sigur. Am toate zodiile, dar în deoseb aici, mesajul acesta pe care vreau să-l spun acum este pe ceva de zodia fecioară. Zodia, ascendent, planete. Te-ai luptat foarte mult cu gândurile tale și blocaje foarte multe și mai ales în plan mental. N-ai văzut lucrurile clar. Poate te-ai luptat cu o depresie, foarte multă energie negativă și nu, cum să spun, deci n-a fost nimic întâmplător. Tot ce a fost în viața ta a fost din cauza unor persoane care au complotat împotriva ta, care ți-au vrut răul și aici persoanele astea, zodiile de foc, leu, berbec, săgetător îndeosebi, sau ai avut foarte multă invidie pentru că tu ești o persoană frumoasă la chip și la suflet, o persoană care a ieșit în evidență, posibil să fii o persoană cunoscută, poate pe rețele de socializare, sau poate ai un canal de YouTube, iată, cred că te-ai expus un pic
asta a fost și, poate este și jobul tău acesta, poate lucrezi în spiritualitate chiar, ai foarte mulți dușmani, cineva te-a invidiat pentru ceea ce ești și ceea ce faci, chiar ți s-a vrut răul suprem aici, tu ești o persoană credincioasă însă și reușești să găsești lumina de la capătul tunelului. Simt aici că este chiar pentru ceva care lucrează în mediul online sau în comunicare, da? Tu ești o persoană cunoscută, asta simt să spun, că ești în centrul atenției și asta a declanșat foarte multă invidie și dușmani și obstacole, ai trecut prin așa ceva, dar este o perioadă în care tu găsești lumina la capătul tunelului, pentru că tu în sine ești un mentor, tu ești o persoană care vezi lucrurile de dincolo, vezi acea lumină, acel drum luminos, posibil chiar pentru tine sau pentru chiar și pentru ceilalți, da. Și tu lucrezi în mediul online, sigur aici ești o persoană care vorbește unui public larg aici, ești foarte apreciată, energie feminină, masculină, îndeosebi energia feminină, văd aici. Și cred că și aceasta a fost ideea și dușmânia asta și răutatea, pentru că tu ai acest har, da? De a vedea lucrurile clar și tu faci asta bine. Faci asta bine pentru că o faci cu pasiune. Tu ești un lucrător în lumină. Iar în această perioadă cred că vei fi și mai aproape de spiritualitate, dar vei avea foarte multe conștientizări, mai ales în domeniul acesta în care tu lucrezi. Și conștientizarea va fi că cine sunt acești dușmani care ți-au adus aceste obstacole, da? Pentru că tu găsești lumina de la capătul tunelului, să știi. Tu găsești lumina de la capătul, tu ești o persoană care lucrezi în lumină, iată. Ia să vedem și din celălalt pachet de tarot, să vedem acest eveniment inedit de alinierea celor 6 planete și anume Venus, Marte, Jupiter, Saturn, Neptun și Uranus, da? Alinierea acestor 6 planete care vor apărea pe cer în același timp sub forma unei linii imaginare, dar este un eveniment inedit. Și ce aduce acest eveniment inedit? Ce spune tarotul? Care sunt mesajele tarotului în legătură cu acest eveniment inedit din 21 ianuarie 2025, adică astăzi? Ia să vedem ce mesaj avem din partea celui de-al doilea pachet de tarot. Ce aduce? Încă o dată, vedeți? Iată. De 2 ori am. Acesta este cel al doilea pachet, da? Foarte multă conștientizare, lucruri care ies la iveală, ai puterea să vezi lumina de la capătul tunelului, să mergi către lumină, ești o persoană care lucrezi în lumină, ești o persoană care, un lucrător în lumină, lucrezi poate în spiritualitate, ești un mentor, conduci niște oameni, ajuți oamenii să-i conduci către lumină, nu numai pe tine, pentru că tu ai acest har. Ești o fecioară aici, sigur, da, iată. Și vei avea succes, mai ales dacă lucrezi în acest domeniu, vei avea succes, da? Pentru alții dintre voi, pentru că asta mi se spune, ești leu, fecioară, în orice caz îți regăsești lumina sau de la capătul tunelului, te regăsești pe tine, fericirea, bucuria de a trăi, treci peste acele blocaje pe care le-ai avut, te vindeci. Soare ne vorbește de vindecare, ne vorbește de succes, ne vorbește de fericire, ești o persoană veselă, cânti, dansezi, te bucuri împotriva tuturor problemelor pe care tu le-ai avut. Iată, tu ești o persoană, tu ești un lucrător în lumină, înțelegi? Și în sufletul tău tu ești un copil, te regăsești pe tine. Aceasta este marea ta conștientizare. Împăratul. Poate ai o afacere proprie. Nu știu, tu ești o persoană importantă, o persoană care ești văzută, lucrezi în spiritualitate, dar ești o persoană cunoscută, cu un statut în societate și îți aperi ceea ce tu ai clădit prin munca ta,
te pui în gardă, știi să te aperi de persoane care îți vor răul, pentru că tu ești un magician, pentru că tu ai puterea, în sensul bun al cuvântului, bineînțeles, tu ai puterea, universul îți trimite toate resurse să te manifesti și în această perioadă este o perioadă în care te vei manifesta. Tot ceea ce ți-ai pus în gând, dorințele tale ți se vor împlini, să știi. Pentru că cineva acolo sus te iubește, tu ai protecție divină. Iată. Regele de bâte. Este o perioadă în care, probabil, mai mult decât atât, afacerile tale vor fi și mai prospere, mai ales dacă ai afacerea ta. Ești un învingător, învingătoare. Ori aici este posibil ca să ți se propună un job de a conduce un grup, o instituție sau oamenii au încredere. Deci tu ceea ce faci cu foarte multă pasiune, să știi, în primul și în primul rând. Și ai clădit acest imperiu prin munca proprie. Aproape că vine să plâng, pentru că, nu știu, undeva cred că mă regăsesc prin toate mesajele astea de aici, să știți. Și sunt sigură și voi o să vă regăsiți în aceste mesaje, pentru că nu întâmplător o să vedeți această etalare. Într-adevăr, reușești, ești o persoană de încredere, oamenii au încredere în tine, în ceea ce spui tu, în sfaturile tale. Da, ai reușit, victorie. Împotriva tuturor problemelor și obstacole ai reușit. Da, mai ales că ești o persoană care atragi foarte mult invidie, răutate, persoanele acestea negative care vor să te repună. Poate s-a vorbit de rău despre tine, s-au spus lucruri neadevărate despre tine, lucruri care nu au avut o bază, dar au fost din cauza invidiei, dar iată, tu ești învingătoare împotriva tot și toate, pentru că oamenii nu cred ceea ce s-a spus despre tine. Oamenii cred în tine. Știu cine ești tu cu adevărat, da? Pentru că tu ai un suflet minunat aici, iar tu ai foarte multă energie pozitivă și de aia probabil și atragi aceste persoane rele cu un suflet rău, cu acea energie negativă. Da, exact, complotul acesta. Au fost foarte multe persoane care au complotat împotriva ta și complotul acesta, persoana asta a căutat să te distrugă sau vorbim de vorbe aici. Oameni care au vorbit lucruri despre tine, persoane care au vorbit lucruri despre tine căutând să-ți distrugă acest imperiu pe care tu l-ai, între ghilimele, da? Pe care tu l-ai creat. Știu, o afacerea ta. Da? Dar tu ești învingătoare, victorie. Tu ești o persoană care a învins aceste persoane. Da? Minciunile, manipularea acestor persoane. Tu ești o persoană de încredere. Cine poate să aibă încredere, dragi și dragile mele, în persoane care vorbesc rău? Deci poți să crezi tu să asculți pe cineva care vorbește rău cu dușmănie, pentru că omul se vede pe față când vorbește cu răutate și cu dușmănie, da? Nu poți să crezi în aceste persoane și care nu aduc ceva concret decât doar vorbe. Și cred că, într-adevăr, ai avut foarte multe stagnări, da? Foarte multe stagnări și stagnările au fost din cauza acestor persoane. Dar reușești, victorie încă o dată. Mă bucur mult pentru tine, dragul meu. Nu știu pentru cine sunt aceste mesaje, dar sunt mesaje superbe. E un nou început pentru tine. Un nou început pentru tine, ai învins aceste persoane pentru că era dreptul tău, pentru că ai avut dreptatea în mână și pentru tine este o nouă viață. Tu ai un spirit copilăresc, un spirit liber. Pentru tine e ca și cum tu nu ai ceva rău în sufletul tău împotriva unor persoane, deși știi că sunt persoane care încearcă și au încercat să te răpună, pentru că n-ai nimic de ascuns, totul este curat în sufletul tău,
posibil să ai și animăluțe, cățel, văd aici alb, în general alb, pisică, cățel, în general, da, care te protejează, este alături de tine și te semnalizează atunci când ești aproape de un obstacol, aproape de o problemă, iată, aproape de un turn. În viața ta ceva se va închide în această perioadă, este un turn care cade, dar întotdeauna am spus și asta și spune această carte de tarot, turnul, termină ceva, distruge ceva ce este toxic în viața ta. Ceva se va încheia pentru că este ceva toxic în viața ta și este spre binele tău suprem. Trebuie să se închidă ceva, acel ceva toxic, da? Fiecare legătură cu o relație de dragoste, fie că este vorba de un job unde nu te mai regăsești, nu știu, o perioadă de probleme, poate, din punct de vedere a sănătății, se închide, ceva se închide ceva toxic în viața ta și lasă loc unui nou început, iată, un nou început pe curat, un nou început cu altă energie, cu o energie copilărească. Ce frumos! Împărăteasa! Împărăteasa! Tu știi cine ești. Încă o dată și am avut împărăteasa și din celălalt pachet, iar cărțile se repetă, să știți, da? Din cele două pachete de tarot. Amândouă sunt pachet de tarot Rider, dar sunt ediții diferite. Clar este că tu ești o împărăteasă. Deci ceva se încheie, te-a ținut pe loc, efectiv, nu știu, din punct de vedere profesional, financiar, al dragostei. Au fost niște blocaje aici care se încheie în această perioadă și tu o să ai parte acum de sănătate, vitalitate, bucuria de a trăi, succes în ceea ce faci, abundență, fericire, poate chiar cineva care vine către tine și îți face, deci acel cineva sau un nou început în dragoste, relația asta care poate duce la ceva serios, căsătorie chiar, da? Sau pentru cei care ți-au avut probleme și cele care ți-au avut probleme și nu ați reușit să fiți mămici, chiar e o perioadă de fertilitate în această perioadă, deci iarăși cu împărăteasa am mai arătat perioada asta în care poate rămâi însărcinată, afli că ești însărcinată sau poate vei naște în această perioadă. Dar e o perioadă fertilă pentru tine din toate punctele de vedere, mai ales dacă ești Taur, Fecioară, Capricorn. Nu știu de ce, foarte mult despre zodiile de pământ se vorbește aici, dar nu neapărat. Deci are legătură, mesajele acestea au legătură cu toate zodiile, da? Cu toate zodiile, pentru cei care vă regăsiți în aceste mesaje. În orice caz este o perioadă de transformare sau pentru cei care ați trecut printr-o rană sufletească, un blocaj emoțional, o traumă, să zic așa, pe care tu ți-o vindeci în această perioadă. Sau conștientizezi că anumite lucruri s-au întâmplat în viața ta sau se întâmplă pentru că acolo e nevoie să vindeci o rană sufletească. Aici vorbim și de alte lucruri. Ceva se încheie, să știți, ceva. Deci dacă ți s-au făcut vrăji, farmece, lucrări oculte, pentru că s-au făcut la lună plină, da? Să știi că reușești să treci peste, ceva se încheie. Nu o să mai ai influența acestor lucrări oculte. Se încheie acest capitol dureros pentru tine. E posibil să fi avut aceste blocaje tocmai pentru că ți s-au făcut aceste lucrări oculte. Dar tu reușești, pentru că, nu știu, faci ceva, acționezi prin credință. Iată, să iau niște decizii aici. Să iau niște decizii clare. Și va fi cu stabilitate. Va fi cu bine, cu stabilitate, cu reușită. Ia să vedem. Pentru că cineva chiar ți-a vrut ție răul. Sau e posibil ca cineva să fi vrut să vă despartă de persoana dragă, da? Și aici este s-au făcut și este un grup aici, 3 de monede. Dar lucrurile astea vor încetini. Iată. Și cred că mai toate planurile pentru unii dintre voi.
iar tu reușești, lucrurile se deblochează, încerc să circule, încerc să funcționeze, să zic așa, dar nu vorbim de vrăji farmece. Acest capitol se va închide cu aceste lucrări oculte, iar lucrurile în general în viața ta încep să funcționeze, da? Să se deblocheze. Pentru că cineva chiar ți-a vrut răul și răul suprem. Iată. Iarăși cred că vorbim de cineva care e o persoană cunoscută, lucrezi în spiritualitate, lucrezi în mediul online, ești o persoană nu știu, de succes, dar cred că ai claritate. Până la urmă, cred că ai claritate și de cine ți-a făcut aceste lucruri. Ai claritate, nu știu, afli ceva foarte repede. În perioada asta e o perioadă de conștientizare, o perioadă în care afli de cine ți-a făcut răul acela, cine ți-a făcut acele blocaje, cine ți-a făcut vrăji farmece, de ce a trebuit să treci tu prin toate astea, da? Dar e o perioadă în care tu ai claritate de foarte multe lucruri. Și ușor, ușor începi să înțelegi foarte repede, începi să înțelegi, să pui cap la cap absolut toate evenimentele s-au întâmplat în viața ta și să înțelegi, să ai conștientizare asupra ceea ce s-a întâmplat și cine au fost aceste persoane și de ce au complotat împotriva ta. Mesaje frumoase, spun eu, aștept comentariile voastre să văd cine ați rezonat cu mesajele de aici. Așadar, evenimentul inedit de astăzi, 21 ianuarie 2025, reamintesc alinierea celor 6 planete care vor apărea pe cer în același timp, aliniindu-se într-o linie, să zic așa, imaginară. Cele 6 planete fiind Venus, Marte, Jupiter, Saturn, Neptun și Uranus, 6, da, 6 planete. Vă mulțumesc că mi-ați fost alături și de această dată, vă iubesc și vă doresc tot binele de lume. Totul va fi bine, totul va fi bine. Deci, perioada aceasta va fi o perioadă minunată pentru tine. Totul se va debloca și va fi bine. Și așa și să rămână. Pe curând. Pa, pa!